Acatistul Maicii Domnului, bucuria tuturor celor necăjiți. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindenea ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinarea și ne mântuiește. Ne mântuiește, bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Căci a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O prea sfântă stăpână, prea curată Fecioară născătoare de Dumnezeu, Maica Domnului Dumnezeului meu Iisus Hristos, cad înaintea Ta și mă rog ție, Maicii Împăratului, mai înainte îndreptând către Tine această nevrednică a mea rugăciune, pe care și primind-o Maica Împăratului, aceluia ce împărătește cerul și pământul, o du la Împăratul Împăraților, Domnul tuturor, la Fiul și Dumnezeul Tău și cere mie iertare de toate păcatele mele. Vieții mele dă îndreptare și la sfârșitul meu trece neîngrozită de vrăjmașii cei din văzduh. Fii mie povățuitoare să-mi deschizi dumnezeiască intrarea împărăției și acolo să mă îndulcesc de dulceața raiului și de veselia acelei cetăți înalte a Ierusalimului, de sus cel prea frumos și de frumusețile lui cele nespuse, de strălucirea luminii treimii celei cu trei străluciri și de dulcele glas al cântărilor îngerești, căreia slave și bucurii mă fămoștean și părtași cu toți sfinții, că toate le poți ca Maica Împăratului celui atotputernic. Și acum, dar mai ales în acest ceas, mă auzi pe mine, cel ce stau înaintea Ta, stăpână, cu totul milostivă. Ia aminte, Doamnă împărăteasă, spre mine, care aduc ție cântare de rugăciune, așa. Apărătoare, Doamnă, pentru biruință, mulțumiri, izbăvindu-ne din veșnica moarte prin darul celui ce s-a născut din Tine, Hristos Dumnezeul nostru, și prin mijlocirea Ta ce de Maică înaintea Lui aducem ție noi robii Tăi, ci ca cea ce ai stăpânire nebiruită, izbăvește-ne pe noi robii Tăi din toate nevoile și suferințele, care strigăm ție, bucură-te cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Îngerul cel mai înainte stătător din cer a fost trimis să zică ție, născătoare de Dumnezeu, bucură-te, vestind prin dumnezeiasca întruparea lui Hristos bucuria ce avea să se nască din tine la toată lumea care pierea în necazuri. Pentru aceea și noi, cei împovărați cu păcate, nădejde de mântuire prin tine dobândim, pentru care cu umilință strigăm ție, bucură-te, bunăvoința lui Dumnezeu către noi cei păcătoși. Bucură-te, tare apărătoare a celor ce se căiesc înaintea lui Dumnezeu pentru păcatele lor. Bucură-te, chemarea lui Adam celui căzut. Bucură-te, izbăvirea lacrimilor Evei. Bucură-te, ceea ce ne curățești de întinăciunea păcatelor. Bucură-te, baie care speli cugetul nostru. Bucură-te, ceea ce ai născut pe izbăvitorul, care în dar curăță fără de legile noastre. Bucură-te, cea cu totul minunat împăcarea tuturor către Dumnezeu. Bucură-te, pod care cu adevărat ne treci pe noi de la moarte la viață. Bucură-te, ceea ce ai mântuit lumea din potopul păcatului. Bucură-te, scară cerească pe care s-a pogorât la noi Domnul. Bucură-te, mijlocitoarea tuturor către Dumnezeu. Bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Văd izvoare de minuni revărsându-se de la sfânta Ta icoană născătoare de Dumnezeu asupra celor care în genunchi stau și cu credință se roagă ție, ca Tu, fiind bună, ești grabnic ajutătoare tuturor, apărătoarea celor asupriți, nădejdea celor deznădăjduiți, mângâierea celor întristați, hrănitoarea celor flămânzi, celor goi îmbrăcăminte, celor fecioreniși curățenie, celor străini bună povățuitoare, celor osteniți sprijinitoare, orbilor vedere, celor surzi bună auzire, celor bolnavi grabnică vindecare. Pentru aceasta, după cuviință, cu mulțumire cântăm pentru Tine, lui Dumnezeu, Aliluia!
pricina cea neînțeleasă a chinurilor cumplite care vin asupra noastră, căutând noi să o înțelegem, către tine alergăm, o Maică și Fecioară, mângâiere și mântuire cerând, iar tu, ca cea ce ești bună, învață-ne pe noi a alege din trânsele purtarea de grijă cea cu milostivire a Fiului Tău și Dumnezeului nostru celui bun, spre mântuirea sufletelor noastre și spre curățirea păcatelor noastre, cele de multe feluri, și cu bucurie strigăm ție. Bucură-te, adăpostire bună a celor înviforați, bucură-te, întărirea celor ce slăbesc în credință, bucură-te, cea ce ești singura Maică a milostivirii, bucură-te, grabnică ajutătoare a celor ce sunt în nevoi și necazuri, bucură-te, cea ce prin necazuri curățești păcatele noastre, bucură-te, cea ce prin întristări vindești neputințele noastre cele sufletești și tupești, bucură-te, cea ce ne înveți pe noi a nu iubi bunătățile acestei lumi deșarte și trecătoare, bucură-te, cea ce ridici mintea noastră din lumea cea deșartă la cele mai presus de lume, bucură-te, ceea ce ne tragi pe noi de la dragostea pământească către dragostea lui Dumnezeu cea cerească, bucură-te, ceea ce chiar și în suferințele noastre ne dai nouă mângâiere și viață plină de dar, bucură-te, făgăduința bunătăților celor cerești, bucură-te, mijlocitoarea bucuriei cele veșnice, bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Cu puterea de sus mă întărește, stăpână prea bună, pe mine, robul tău, care sunt neputicios sufletește și trupește, și mă învrednicește de cercetarea și de purtarea ta de grijă, alungând negura mâhnirii și întristării de care sunt cuprins, ca prin tine fiind mântuit, pururea săcând lui Dumnezeu, Aliluia! Având nespusă bogăție de milostivire, tuturor celor necăjiți le întinzi mâna de ajutor, tămânduind neputințele, vindecând bolile și patimile. Pentru aceasta, stăpână prea bună, nu trece cu vederea pe noi, robii tăi, care zac pe patul durerii și strigă ție. Bucură-te, comoară de mult preț al milei tale, bucură-te, ceea ce ești nădejdea celor deznădăjduiți, bucură-te, tămăduirea trupurilor noastre, bucură-te, puternic ajutătoarea celor neputincioși, bucură-te, apărătoarea și întărirea celor ce slăbesc în credință, bucură-te, ceea ce mânia lui Dumnezeu cu rugăciunile tale de grabă o potolești, bucură-te, ceea ce cu puterea rugăciunilor tale patimile noastre le potolești, bucură-te, vederea orbilor și auzirea surzilor, bucură-te, umblarea șchiopilor și vorbirea muților, bucură-te, vindecare prin credința celor bolnavi, bucură-te că prin tine după măsura credinței se dau vindecările, bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. De felurite necazuri, de ispite și de nevoi sunt cuprinși robii tăi, ale căror greutăți nu le mai pot răbda, dar tu, fiind Maica milostivă a Mântuitorului și Dumnezeului nostru, ridică mâinile tale către Fiul tău, rugându-l să caute spre întristarea inimii robilor tăi și din adâncul deznădejdii să ne ridice pe noi care cu credință cântăm lui Aliluia! Auzind Preasfânta Fecioară și Maică cele spuse mai înainte de dreptul Simeon, că prin însuți sufletul tău va pătrunde sabia, ai păzit aceste cuvinte într-o inima ta, știind că bucuria de Maică pentru fiu este împletită cu multe necazuri în lumea aceasta. De aceea tu, ca ceea ce știi necazuri și suferința întru toate, cunoști și întristarea noastră, și ca ceea ce ești singură Maică a tuturor, auzi-ne și pe noi care cu credință strigăm ție. Bucură-te, ceea ce ai născut lumii bucurie, pe Hristos Mântuitorul nostru. Bucură-te, ceea ce izbăvești lumea de necazuri cu mijlocirile tale. Bucură-te, ceea ce ai răbdat ocările și clevetirile asupra Fiului tău. Bucură-te, ceea ce cu patimile lui dinpreună ai pătimit. Bucură-te, mângâierea maicilor celor întristate. Bucură-te, ceea ce ne păzești cu darul Fiului tău. Bucură-te, a noastră grabnică ajutătoare întru toate nevoile. Bucură-te, îndreptarea și povățuitoarea celor rătăciți. Bucură-te, hrana și păzitoarea pruncilor. Bucură-te, povățuitoarea tinerilor. Bucură-te, Maica celor sărmani, bucură-te, sprijinul și mângâierea văduvelor, bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Văzând sângele cel dumnezeiesc al Fiului tău vărsându-se pe cruce pentru mântuirea noastră, ca o slugă a Domnului, cu smerenie plecându-te voii Tatălui care este în ceruri, ne-a arătat nouă chipul patimilor și al răbdării, ca și noi, când suntem în cuptorul ispitelor și al nevoilor, cu smerenie să ne rugăm lui Dumnezeu cântând Aliluia! Văzându-te pe tine, Fiul tău și Dumnezeul nostru, stând lângă cruce cu ucenicul lui cel iubit și cu inima sfâșiată de durere și suferință asemenea lui, a zis: Femeie, iată fiul tău, și ucenicului, iată mama ta, făcându-ți ție fii pe toți cei ce cred în el. Noi, ca niște părtași ai necazurilor și al patimilor fiului tău, spre tine, mijlocitoare Maică, toată nădejdea având-o cu credință strigăm ție.
Bucură-te, Maica neamului creștinesc! Bucură-te, ceea ce împreuna pe Dumnezeu cu oamenii! Bucură-te, ceea ce ai adus Domnului pe cei credincioși! Bucură-te, mielușeaua care ai născut pe mielul cel care a ridicat păcatele lumii! Bucură-te, vas care ne scoți nouă bucurie din izvorul nemuririi! Bucură-te, rugătoarea pentru mântuirea celor păcătoși! Bucură-te, scularea celor căzuți în păcate! Bucură-te, ceea ce ești vindecarea tuturor neputincioșilor! Bucură-te că ești căutarea celor pierduți! Bucură-te, bucuria cea fără de veste a păcătoșilor! Bucură-te, potolirea toată întristarea! Bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți! Propovăduiesc milele tale, Maica lui Dumnezeu, toate marginile lumii, căci cu cinstitul tău acoperământ acoperi pe tot neamul creștinesc, pentru care întotdeauna te rogi lui Hristos, Mântuitorul lumii, și izbăvești din toate nevoile pe robii tăi, cei temători de Dumnezeu, care cu credință cântă lui Dumnezeu, Aliluia! Strălucind darul cu raze luminoase de la sfânta icoana ta, Maica lui Dumnezeu, noi cu credință plecăm genunchi înaintea ei și cu lacrimi ne rugăm ție, alungă norul ispitelor ce vin asupra robilor tăi și cu bucurie să strigăm ție. Bucură-te, ceea ce duci rugăciunile credincioșilor Fiului tău și Dumnezeului nostru. Bucură-te, ceea ce stai înaintea scaunului Dumnezeirii și te rogi pentru noi. Bucură-te, mijlocitoare între Dumnezeu și om, care ne izbăvești pe noi din nevoi. Bucură-te, apărătoarea neamului creștinesc de la Dumnezeu dăruită nouă. Bucură-te, pom înfrumusețat cu care se acopăr mulți. Bucură-te, pom cu luminoasă roadă din care se hrănesc credincioșii. Bucură-te, acoperământul lumii cel mai lat decât norii. Bucură-te, pământul făgăduinței din care ne izvorăsc toate bunătățile cerești și pământești. Bucură-te, soare luminos care neîncetat luminezi pe cei credincioși. Bucură-te, stâlp de foc care povățuiești pe cei aleși către cerească împărăție. Bucură-te, brazdă care crești mulțimea îndurărilor. Bucură-te, ceea ce ne dăruiești toate bunătățile. Bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Vrând să arăți izvoare de minuni de la sfânta icoana ta, bucuria tuturor celor necăjiți, ai poruncit, stăpână, bolnave Eftimia să săvârșească înaintea sfintei tale icoane cântări de rugăciune și primind vindecare să vestească tuturor milele tale, pe care le-ai dăruit prin sfânta ta icoană, pentru ca să nu fie tăinuit izvorul vindecărilor ce le dai în dar tuturor celor ce au nevoie de ele. Pentru aceasta și noi nu tăinuim minunile și facerile tale de bine către noi robii tăi, ci cu mulțumire preaslăvim pe Dumnezeu și cântăm lui Aliluia! Scăldătoarea Siloamului vindeca bolile, însă mai presus s-a arătat preasfânta stăpână, biserica ta în care ne închinăm icoanei tale cele făcătoare de minuni, fiindcă aceasta nu numai odată într-un an, ci nu numai cei ce intră mai întâi dobândesc sănătatea, ci de-a pururea vindecă toată rana sufletească și trupească a celor ce cu bună credință și cu dragoste vin către tine. Pentru aceasta strigăm ție: bucură-te, scăldătoare, în care se afundă toate durerile noastre cele sufletești și trupești. Bucură-te, pahar cu care se primește bucuria și mântuirea. Bucură-te, piatră care a adăpat pe cei însătați de viață. Bucură-te, lemn care îndulcește apele cele amare ale mării lumești. Bucură-te, izvor nestecat al apei cele dătătoare de viață. Bucură-te, ceea ce îndulcești necazurile noastre cele amare. Bucură-te, baie care speli întinăciunea păcatului. Bucură-te, potolirea întristărilor noastre. Bucură-te, vindecarea bolilor noastre. Bucură-te, ceea ce ne izbăvești din nevoi. Bucură-te, ceea ce calci puterea demonilor. Bucură-te, ceea ce rușinezi pe vrăjmașii noștri. Bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Nemernici și străini de credința creștinească sunt acei care nu se închină chipului tău, celui întru tot sfânt, căci tu, stăpână, ca o maică a unuia din Sfânta Treime, ai trimis darul facerii de minune asupra sfintei tale icoane. Pentru aceasta, pe cei care sunt chinuiți de duhurile cele necurate și se închină cu credință sfintei tale icoane, îi vindeci și sănătoși îi faci pe ei. Pe toți cei bolnavi sufletește și trupește care se roagă ție, îi tămăduiești și cele de folos pentru dânsii le rânduiești. Pentru aceste multe ale tale faceri de bine, cu mulțumire strigăm lui Dumnezeu, Aliluia! Toată viața noastră pe pământ este plină de durere și de întristare. Sufletul bolnav de păcate, trupul de dureri se chinuiește, pentru că mânia lui Dumnezeu pentru păcatele noastre ne pedepsește. Către tine dar alergăm, Maica lui Dumnezeu, și înaintea preacinstitei tale icoane căzând ne rugăm:
umple de bucurie și de veselie inima noastră cea întristată și cu bucurie să strigăm ție: bucură-te, povățuitoarea care ne duci pe noi în patria cerească! Bucură-te, împărăteasa cerului și a pământului, care ne deschizi nouă ușile raiului! Bucură-te, cea prea milostivă care ne miluiești pe noi! Bucură-te, chivernisitoarea casei care bine rânduiești viața noastră! Bucură-te, cea prea fericită care de proroci ai fost vestită! Bucură-te, fericit pântece care ai născut pe Fiul lui Dumnezeu! Bucură-te, rugul cel nears! Bucură-te, zid nestricat! Bucură-te, izvor purtător de viață! Bucură-te, floarea cea pururea neveștejită! Bucură-te, împlânzirea inimilor celor răi! Bucură-te, neîncetata bucuria credincioșilor! Bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți! Toată dulceața cea lumească în lumea aceasta este amestecată cu întristare, mărirea și bogăția trec, frumusețea și sănătatea se veștejesc, prietenii cei de aproape se răpesc de moarte. Îndulcește, dar, necazurile robilor tăi, pricinuitoarea bunătăților și bucuria ta cea nestricată, dă-ne-o nouă celor ce strigăm lui Dumnezeu: Aliluia! Ritorii cei mult vorbitori nu se pricep cu ce cuvinte să mângâie pe cei necăjiți, ci tu, singură, stăpână, dăruiește inimii noastre mângâiere cu razele darului tău, alungă norul necazurilor noastre și negura mâhnirii, ca să strigăm ție: bucură-te că ești nădejde de bucurie pentru toți creștinii, bucură-te, bucuria și împăcarea lumii, bucură-te, dătătoarea bunătăților cerești și pământești, bucură-te, nădejdea mântuirii noastre, bucură-te, corabia celor care vor să se mântuiască, bucură-te, limanul celor ce noată pe marea vieții acesteia, bucură-te, singura păzitoare a celor ce după Dumnezeu către tine nădăjduiesc, bucură-te, îmbrăcămintea celor goi de îndrăzneală pentru mulțimea păcatelor, bucură-te, păzitoarea și întărirea tuturor, bucură-te, ocrotitoarea și sfânta adăpostirea tuturor credincioșilor, bucură-te, ajutătoarea tuturor celor ce cu credință se roagă ție, bucură-te, luminoasă conștiința darului, bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Domnul cel iubitor de oameni, vrând să mântuiască lumea din chinul veșnic și din neîncetata suferință, s-a sălășluit în pântecele tău cel pururea fecioresc și pe tine, Maica sa, te-a dăruit celor pieritori spre ajutor, spre acoperământ și apărare, ca să fii celor mâhniți mângâiere, celor necăjiți bucurie, celor deznădăjduiți nădejde, ceea ce ne izbăvești de chinul cel veșnic, prin mijlocirea ta și către veșnica ta veselie, aduci pe toți care cu credință strigăm Fiului tău și Dumnezeului nostru: Aliluia! Zid ești, Fecioarelor născătoare de Dumnezeu și tuturor celor ce aleargă către acoperământul tău. Pentru aceasta ne rugăm ție: apără, acoperă și păzește pe toți cei săraci și fără de ajutor și izbăvește din ispite, din necazuri și din nevoi pe cei care cu credință strigă ție: bucură-te, stâlpul fecioriei, bucură-te, vas al curăției și al întregii feciorii, bucură-te, cununa cea mărită a celor ce cu nevoință se luptă împotriva poftelor, bucură-te, ceea ce dai veșnică bucurie celor ce se ostenesc în viața călugărească, bucură-te, ceea ce ne izbăvești de văpaia patimilor, bucură-te, ceea ce gonești negura ispitelor, bucură-te, povățuitoarea întregii feciorii, bucură-te, sprijinitoarea curăției, bucură-te, îndreptarea oamenilor, bucură-te, cea prin care din cădere ne-am sculat, bucură-te, întărirea cea tare a credinței, bucură-te, tămâia cea plăcută a rugăciunii, bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria celor necăjiți. Cântarea cea cu totul de umilință aducem ție, noi robii tăi, născătoare de Dumnezeu, apărătoarea cea atotputernică a neamului creștinesc, potolește bolile robilor tăi celor ce suspină, îmblânzește mânia lui Dumnezeu care cu dreptate vine asupra noastră pentru păcatele noastre, izbăvește-ne din toate necazurile pe noi robii tăi care strigăm pentru tine lui Dumnezeu: Aliluia! Făclie primitoare de lumină din cărbunele darului lui Dumnezeu, aprinsă, s-a arătat nouă prea cinstită icoana ta, stăpână, spre sfințirea și mângâierea noastră, iar noi cu dragoste cinstind-o și cu credință îngenunchind înaintea ei strigăm ție: bucură-te, ceea ce cu puternica ta apărare din toate nevoile ne scoți pe noi, bucură-te, ceea ce din foamete sufletească și tupească ne izbăvești pe noi, bucură-te, ceea ce cu rugăciunile tale stingi focul patimilor noastre, bucură-te, ceea ce ne scape noi
noi de moartea cea veșnică. Bucură-te, tare ajutătoare în războaie. Bucură-te, ceea ce ne acoperi pe noi de năvălirea altor neamuri. Bucură-te, ceea ce ne izbăvești de războiul cel dintre noi. Bucură-te, ceea ce păzești pe cei ce călătoresc pe pământ și pe ape. Bucură-te, ceea ce izbăvești pe cei robiți. Bucură-te, grabnică izbăvire de îngrozirea lui Dumnezeu care cu dreptate vine asupra noastră. Bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Zăloc din darurile tale, voind să dai neamului creștinesc, icoana ta cea făcătoare de minuni, ai dăruit-o nouă Maica lui Dumnezeu, de la care celor ce vin cu credință, izvoare de minuni se revarsă, neputințele se vindecă și necazurile se potolesc. Pentru aceasta cu bucurie strigăm pentru tine lui Dumnezeu, Aliluia! Cântând mirele și minunile tale, născătoare de Dumnezeu Fecioară, toți te lăudăm ca pe o tare stătătoare a noastră și cu o umilință venim la tine, ceea ce te rogi pentru noi, și cerem ca să înalți mâinile către Fiul tău, rugându-L ca pururea în viața aceasta și după moartea noastră să nu se depărteze milostivirea Lui de la noi, cei ce strigăm ție. Bucură-te, nădejdea noastră în viața aceasta și după moartea noastră. Bucură-te, ceea ce rânduiești sfârșit dulce și cu pace din viața aceasta tuturor celor ce nădăjduiesc spre tine. Bucură-te, ceea ce ești nădejde și apărătoarea noastră în ziua judecății. Bucură-te, îmblânzirea dreptului judecător. Bucură-te, ceea ce ne izbăvești din ghiena cea veșnică. Bucură-te, nădejde de mântuirea tuturor. Bucură-te, cheia împărăției lui Hristos. Bucură-te, ușa raiului. Bucură-te, pod care duci la ceruri. Bucură-te, adăpostire și bună apărarea tuturor păcătoșilor care se căiesc de păcatele lor. Bucură-te, bucuria îngerilor. Bucură-te, mărirea și mângâierea tuturor drepților. Bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. O, întru tot lăudată de Dumnezeu născătoare, ceea ce spre bucuria cerului și al pământului ai născut pe Împăratul Hristos, Dumnezeul nostru, auzi glasul zmeriților robilor tăi. Primește această puțină rugăciune a noastră și ne izbăvește pe noi din toate nevoile. Vindecă neputințele noastre cele sufletești și trupești, alungă de la noi toată răutatea și întristarea. Dăruiește-ne sănătate și cu rugăciunile tale ne izbăvește din munca cea veșnică pe cei ce cântăm pentru tine lui Dumnezeu. Aliluia! O, întru tot lăudată de Dumnezeu născătoare, ceea ce spre bucuria cerului și a pământului ai născut pe Împăratul Hristos, Dumnezeul nostru, auzi glasul zmeriților robilor tăi. Primește această puțină rugăciune a noastră și ne izbăvește pe noi din toate nevoile. Vindecă neputințele noastre cele trupești și sufletești, alungă de la noi toată răutatea și întristarea. Dăruiește-ne sănătate și cu rugăciunile tale ne izbăvește din munca cea veșnică pe cei ce cântăm pentru tine lui Dumnezeu. Aliluia! O, întru tot lăudată de Dumnezeu născătoare, ceea ce spre bucuria cerului și al pământului ai născut pe Împăratul Hristos, Dumnezeul nostru, auzi glasul zmeriților robilor tăi. Primește această puțină rugăciune a noastră și ne izbăvește pe noi din toate nevoile. Vindecă neputințele noastre cele sufletești și trupești, alungă de la noi toată răutatea și întristarea. Dăruiește-ne sănătate și cu rugăciunile tale ne izbăvește din munca cea veșnică pe cei ce cântăm pentru tine lui Dumnezeu. Aliluia! Îngerul cel mai înainte stătător din cer a fost trimis să zică ție, născătoare de Dumnezeu, bucură-te, vestind prin dumnezeiasca întruparea lui Hristos bucuria ce avea să se nască din tine la toată lumea care pierea în necazuri. Pentru aceea și noi, cei împovărați cu păcate, nădejde de mântuire prin tine dobândim, pentru care cu umilință strigăm ție, bucură-te, bunăvoința lui Dumnezeu către noi cei păcătoși. Bucură-te, tare apărătoarea celor ce se căiesc înaintea lui Dumnezeu pentru păcatele lor. Bucură-te, chemarea lui Adam celui căzut. Bucură-te, izbăvirea lacrimilor Evei. Bucură-te, ceea ce ne curățești de întinăciunea păcatelor. Bucură-te, baie care speli cugetul nostru. Bucură-te, ceea ce ai născut pe izbăvitorul care în dar curăță fără de legile noastre. Bucură-te, cea cu totul minunat împăcarea tuturor către Dumnezeu. Bucură-te, pod care cu adevărat ne treci pe noi de la moarte la viață. Bucură-te, ceea ce ai mântuit lumea din potopul păcatului. Bucură-te, scară cerească pe care s-a pogorât la noi Domnul. Bucură-te, mijlocitoarea tuturor către Dumnezeu. Bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Apărătoare, Doamnă, pentru biruință, mulțumiri, izbăvindu-ne din veșnica moarte prin darul celui ce s-a născut din tine, Hristos Dumnezeul nostru, și prin mijlocirea ta ce de Maică înaintea Lui, aducem ție noi robii tăi, ci ca cea ce ai stăpânire nebiruită, izbăvește-ne pe noi robii tăi din toate nevoile și suferințele, care strigăm ție, bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți.
O preasfântă stăpână de Dumnezeu, născătoare, ceea ce ești mai presus decât heruvimii și mai cinstită decât serafimă, Fecioară de Dumnezeu aleasă, bucuria tuturor celor necăjiți, dă-ne mângâiere și nouă celor ce suntem în necazuri, că afară de tine altă scăpare și ajutor nu avem. Tu singură ești mijlocitoarea bucuriei noastre și ca Maica lui Dumnezeu și Maica milostivirii, stând înaintea prestolului Preasfintei Trăim, poți să ne ajuți nouă, că nimeni din cei ce se roagă ție cu credință nu este rușinat. Auzi-ne și acum în ziua necazului nostru pe cei ce cădem înaintea icoanei tale și cu lacrimi ne rugăm ție. Alungă de la noi toate necazurile și nevoile ce vin asupra noastră într-o această vremelnică viață și prin atotputernica ta mijlocire nu ne lipsi pe noi nici de veșnica și nesfârșita bucurie, într-o împărăția Fiului Tău și Dumnezeului nostru. Amin. Împărăteasa mea cea prea bună, nădejdea mea, născătoare de Dumnezeu, prietena sărmanilor, folositoarea celor neputincioși și ocrotirea celor necăjiți, vezi nevoia și necazul meu, ajută-mă că sunt neputincios, hrănește-mă ca pe un străin, știi nevoia mea. Ușurează-mă de ea precum voiești, căci nu am alt ajutor afară de tine, nici altă folositoare grabnică, nici altă bună mângâiere decât numai pe tine, o Maica lui Dumnezeu, ca să mă păzești și să mă acoperi în vecii vecilor. Amin.